Gata, pornim! Haide, Betty, înainte! Sper să am noroc! Lui Betty i-a picat făină. Uite, Austin, e albă ca zăpada! Hei, ce faci? Nu văd nimic! Apciu! De ce fac atâta zgomot? E totul în regulă, Betty, nu te distrage. Fie, pornim. Ah! Sunt toată albă. Țineți asta. Oh, ce faci, Betty? Hapciu! Hapciu! Nu mă pot opri! Hapciu! Ești pregătită, Bella? Și Bella trage castraveți. Da, nu arată prea bine. Vai, de aproape sunt și mai scârboși. Ioc! Ține asta, Betty. Încetează, Austin. Oare ce mă așteaptă? Ce-i cu mirosul ăsta ciudat? Mă așteaptă ceva scârbos. Oh, nu! Haide, Austin, ajută-o pe Bella. Ah! Iac! Ce scârboșenie! Vreau să ies mai repede de aici. Chiar că ești haioasă, Bella. Cum să mă scap de duhoarea asta? Săraca Bella! Pleacă! Pleacă de pe mine, duhoare! Dă-mi drumul! Nu e așa de rău la gust castravetele ăsta. Sper să am noroc! Sper să am noroc! Și Betty trage baloane. Wow, ce tare! Așa, pornim. Wow, mai ușor, Betty, ne-ai stropit. Tare, avem o petrecere cu spumă. Vai, unde e Betty? Priviți ce noroc am, sunt plină de spumă grozavă. Tare, ador spuma. Sunt pregătit. Sigur voi avea noroc. Veți vedea. Și Austin primește ceva iute. Da, nu aș vrea să fiu în locul lui Austin. Oare ce gust au tăieții ăștia iuți? Auci, m-am ars. Păi, Austin, ține-te. Așa, pornim. Tăieței? Îi ador. Vai, vai, ce iute! Oh, nu! Vai, bietul Austin! Ard! Trebuie să fug de aici! Trebuie să stăm departe de el. Ce față are, așa-i, Bella? Trebuie să mă întind puțin. Vai, scuze, Austin. Bun, pornim. Se pare că lui Betty i-a picat ceva delicios. Oare ce este? Gustos! Hei, Bella, uite! Sunt pregătită! Mă arunc! Doare! Ce cremă fină! Să o umplem de frișcă! Grozav! Și mai e și delicios! Uitați! Sunt plină de cremă dulce! Oh, priviți, ce acolo? Încotro, Bella! Haide, ia mingea! Sper să am noroc! Sper să am noroc! Iar Bella primește lămâi! Gustăm! Ce acru e, iac! Poți să o faci, Bella! Cred în tine! Haide! Ce acru e! Oh, nu! Ochii mei! Nu văd nimic! Da, Bella! Oh, nu! Ce gard e ăsta? Auci! Doare! Vai! Nu văd nimic! Unde sunt? Vai, biata Bella! Oare ce voi trage eu? Se pare că pe Austin îl așteaptă ceva interesant. Vai, bietul Austin!
Ce să fie? Se pare că m-am lipit. Lasă-mă să mă uit. Bella, Austin pică. Oh, nu! Pornim! Ce? Ciudat! Hei! Nu mă pot dezlipi! Oh, nu! Ajută-mă, Bella! Desprinde-te, Austin! Oh, nu! Acum am lipit și eu! Hei! La o parte! Ce coșmar! Ajutor! Vom rămâne aici pe veci! Oh, dacă îmi va pica ceva oribil! Gata cu plânsetele, Bella! Trage! Se pare că va fi frig! Va fi haios! Nu arată prea bine! Să-l ating! Oh, nu! Mi-a înghețat degetul! Haide, deget! Încălzește-te! Așa! M-am adunat și pornim! Ah! Ce frig e! Prinde, Austin! Trebuie să o scoatem mai rapid! E așa de grea! Uf! Haideți, prieteni! Scoateți-mă! În sfârșit! Am reușit! Să mergem, Betty! Ceau, Bella! Hei! Nu mă lăsați aici! Nu mi-e prea bine! Haide, Bella! Nu renunța! Și Bella primește pepene! Wow, ce grozav! Vreau o feliuță! Ce delicios! Vai, se pare că vrea să sară! Ce mă așteaptă? Trebuie să o ajutăm pe Bella! Bella, lasă-mă pe mine să o fac! Da, fugi, fugi! Minunat! A fost mai ușor decât credeam! Ce delicios! Hei! Ce faci, Bella? Ha! Credeați că mă păcăliți? Nu v-a reușit! Nu-i dau pepeni nimănui! Sunt ai mei și doar ai mei! Ce bine copți sunt! Haide, Austin, nu mai pierde timpul! Oare ce l-așteaptă pe Austin? Ceva ciudat! Nu-i nimic aici! Chiar nimic? Haide, Austin! Haide! Pornim! Sar! Aaaa! Ups! Se pare că a durut! Ce? Nimic? Absolut nimic? Ce haios ești, Austin! Vai! Ce dureros! Cu grijă! Ceau, ceau! Se pare că nu e prea bucuros! Să vedem cum te descurci în provocarea cu ciocolată pe care ți-am pregătit-o. Wow, se pare că am început cu stângul. Nu vreau ceapă. Deși sunt sigură că pot să o fac. Scârbos. No. Ai uitat un detaliu important. Decorațiunile. Thank you. Mersi, așa e mult mai bine. Nu, încă e mai mult decât oribilă la gust. Ce bine că eu am un Chupa Chups imens. Nu-i corect. Îmi pare rău pentru tine. Sunt sigură că cacadeaua asta se potrivește perfect cu ciocolata. Wow! Yum! Delicios! Cred că mă voi încumeta să adaug și eu o decorațiune în desertul tău. Ce zici de wasabi? Să vedem cum ți se pare acum. Mai multă ciocolată, vă rog. Sigur, sigur, servește câtă dorești. Arde! Ce naiba? De ce, Suzy? De ce? Credeam că îți va plăcea. Yeah! Wow! Nu-mi cred
cred ochilor. Am înghețată de data asta. No. Da, eu am chili. Nu pot mânca așa ceva. Ai tot timpul din lume. Până atunci eu îmi voi înveli aceste minunății înghețate în ciocolată. E grozav. Nu mă pot opri. Poți să-mi dai și mie una? Oh, nu. Tu ai ardeii tăi. Bon apetit! Fie, voi începe cu o înghițitură mică. No. Oh, a fost prea mult pentru mine. Am nevoie de ceva răcoritor. Asta m-a salvat de-a binelea. Ți-am spus că înghețata asta e grozavă. Mulțumesc cerului. Nimic nu e mai bun decât chipsurile. Eu nu pot spune același lucru despre castraveții murați. Poate totuși ciocolata le va acoperi gustul? Oh. Arată înfiorător. Respingător. Nu pot continua așa. A fost oribil de privit. Voi încerca să uit cele văzute mâncând ceva gustos. Wow. Voi umple asta cu ciocolată. Chipsuri de ciocolată. O nouă rețetă. Sunt absolut minunate. Acum le pot încerca. Ce apetisant arată! Te lingi pe degete. Trebuie să iau unul pe furiș. Monica nu-și va da seama. Huh? Mâinile acasă, Suzy. Astea sunt ale mele. Nana. Ei, încă o gustare delicioasă pentru mine. Ciocolata se va potrivi de minune cu pepenele verde. Dar nu și cu lămâi întregi și oribile. Simt acru în gură numai uitându-mă la ele. Sper ca ciocolata să mai ia din gust măcar un pic. Urează-mi noroc. Ce acru! E insuportabil! Nu mai pot privi la asta. Rezistă, Suzy. Asta e, nu mai pot. Am nevoie de ciocolată pură, fără lămâi acre. Oh. Nu mai am răbdare să-mi fulec asta. Știam eu că va fi super delicios. Unde ești mereu așa de norocoasă? M-am născut sub o stea norocoasă. Acadele inele, cât de tare e asta? De unde să încep? Oh. Asta e din ce în ce mai crud. Tu ai bomboane, iar eu am brocoli. Măcar e bun pentru sănătate. Asta trebuie să fie cea mai luxoasă bijuteria mea. Și cea mai dulce. Să-i dăm drumul. Diamantele de zahăr sunt de departe preferatele mele. Și eu pot juca așa? Nu te mai prosti și mănâncă-ți legumele. Știi ce? Asta voi face. Și mai știi ce? E delicios. Ești sigură? Yeah. Jackpot! Și mai multe dulciuri. Un castron întreg de Skittles. Visele chiar devin realitate.
grozav, dar nu cu ciocolată. Mereu ești nemulțumită, înțelegi? Relaxează-te și bucură-te puțin, ca mine. Wow! Am o rețetă fenomenală aici, Skittles cu ciocolată. Memorează-o și o poți găti și tu mai târziu. Nu te mai lăuda atât. Voi încerca o pulpiță. Să-mi spui cum e? Bănuiesc că e oribil după cum arată. Totul sau nimic. Nu mă așteptam la asta. Știi ce, Monica? E chiar neașteptat de bun. Serios? Serios? Te-aș minți eu vreodată? Dă-mi o bucățică. Vreau să încerc. Și am să o fac și mai gustoasă adăugându-i Skittles. E așa de frumos și... oribil! Suzy, m-ai păcălit să mănânc scârboșenia asta! Scuze! Oh, asta a durut! Un cactus înțepător, cum să mănânc asta? Lucrurile în sfârșit își revin la normal. Bananele merg de minune cu ciocolata, de asta sunt sigură. Să o decojim. De-abia aștept să mănânc ceva bun. Gata. Oh, da, magic. Chiar arată bine. Și e și mai bună la gust. Ups! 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 Ce urât! Ești doar nervoasă de foame. Mănâncă-ți cactusul, eu între timp îmi termin fructele. N-am idee cum să încep. De fapt știu. What? Îi facem o tunsoare. Cred că merge. Și gata. Iar acum să-i punem multă ciocolată. Ce gust ciudat! Și în interior ce e? Râme de jeleu! Wow. Ce surpriză plăcută! Să-i scot de aici! Ce norocoasă sunt! Există vreo dreptate în lumea asta? Nu mai e nici foame! Un burger! Un burger! Și trebuie învelit în ciocolată! Ăsta e cel mai mare și cel mai tare ursuleț de jeleu pe care l-am văzut. Sunt așa de fericită. Ok, deja sunt obișnuită cu perechi dubioase, nu mă dau bătută. Sper să fie bun. Oh. Chiar nu-i rău. Ce scârbos! Cum ai mâncat așa ceva? Mi-a plăcut. N-aș refuza un al doilea. Unii oameni sunt prea ciudați. Ursulețul ăsta e mult mai pe gustul meu. Mai bun decât credeam. Ai ceva împotrivă dacă iau și o înghițitură? De fapt, da. Dă-mi-l! Au! Scuze, tu l-ai cerut înapoi. Ups! Gata! Vreau jeleu! Jeleu o pot face. Luăm gelatină, mai mult zahăr și, bineînțeles, apă. Amestecăm totul.
Jeleul bun trebuie să fie mult de toate gusturile și culorile. Forma perfectă. Turnăm primul strat. În jeleul meu voi adăuga dulceața de căpșuni de casă a bunicii. Amestecăm. Iar acum am nevoie de ceva din poșetă. Proteză? Nu. Tricotaj? Nici asta. Și asta e forma mea. În ea îmi voi turna jeleul. Oh, nu! Sunt pe cale să... Apșu! Ochelarii mei! Nu văd absolut nimic! Voi pune jeleul în frigider și îi voi căuta apoi. Oh, unde sunt? E cald aici! Și acum e prea frig! Acum e umed! Gelatină? Ei bine, nu! Jeleul e mai bun! Hei, domnule ursuleț! Mi-ai mâncat prietenul! Îmi pare rău, domnule ursuleț! Acum o să vă pun pe farfurie și vă voi încerca unul câte unul! Deși nu! Voi face mai bine! Puțin aici și aici mai mulți! Lipsește ceva! Știu! Căpșunile îmi vor completa grozav cubul de jeleu! Tragem? Oh, a ieșit grozav! Și acum celelalte straturi! Frumusețe! Rămâne să-l decorăm! Căpșunile sunt perfecte! Și acum cremă delicioasă! Decorăm fiecare strat și încă câteva căpșuni în vârf. Perfect! Se pare că bunica s-a întors. Bunico! Stai, ochelarii tăi! Așa e mai bine! Mulțumesc, Ben! Ești un băiat atât de bun! Și ce cu plantele astea? Rămâne doar să așez jeleul. Wow! Cât s-au străduit Ben și Tina! Dar nici la mine nu e mai prejos. Ei bine, Paige, ce zici? Wow! Atât de multă gelatină! Cu care să încep? Să începem cu acest cub. Sunt ursuleți de jeleu! Îi iubesc! Iau tot cubul deodată! Hei! S-au prăbușit! Iar cubul e gol! Așa nu se poate! Să gustăm jeleul bunicii! E atât de elastic! Chiar prea elastic! Nici măcar o furculiță nu-l poate străpunge! Bine, trebuie să-l apuc cu mâinile! Dar ce are înăuntru? Bunico, ochelarii tăi! Iac! Bine, tortule de jeleu e rândul tău! Ce amuzant tremură! Să gustăm! Gelatina, căpșunile și crema merg atât de bine împreună! E pur și simplu incredibil de delicios! Tina, ai câștigat! Și vreau mai mult! Cum se putea altfel? Iar acum vreau înghețată! Îi puteți face față? Floare la ureche! Lapte din sticlă? Nu! Am nevoie doar de cele mai proaspete ingrediente! Bună, văcuțo! Mulțumesc pentru laptele proaspăt! Acum voi amesteca laptele cu zahărul în mixerul meu profesional. Turnăm în forme și punem bețișoarele. Punem forma în castron și scoatem ceva din valiză. Azotul lichid va îngheța instantaneu înghețata. Oh, Tina, iar complici totul! Privește și învață! Punem înghețata deoparte și ne ocupăm de cornete. Le facem din lapte, făină, zahăr și ouă.
Turnăm aluatul în aparatul de vafe. Așteptăm puțin. Și cât vafa este încă fierbinte, facem din ea un cornet folosindu-ne de această formă. Cornetul perfect! Acum duc înghețata la frigider. O las să se întărească. Așteptăm puțin. Lapte? Prea complicat. Exact, știu. Voi lua Sprite și voi băga bățul în el. Acum o să-l îngheț la congelator. Bunico, dormi? Ce? Oh, am ațipit. Mulțumesc că m-ai trezit, Ben. Înghețata mea a înghețat. Iar eu o voi îngheța pe a mea. Înghețata pe băț perfectă. Nu te grăbi, bunico. Mai rămâne doar să acopăr înghețata în glazură. Am nevoie de mici decorațiuni pentru a face înghețata în formă de animăluțe drăguțe. Lui Paige îi va plăcea cu siguranță. Eu știu ce îi va plăcea lui Paige. Acum voi face câteva bile din înghețata mea. Exact așa. Și chiar că e delicioasă. Vrei să guști, Ben? Îmi pare rău, bunico, sunt ocupat. Nu iese? Nici nu m-am gândit la asta. Deși voi tăia sticla cu drujba. Dăm surplusul la o parte și înghețata este gata. Servește-te, Paige! Wow, ce tare! Și asta ce mai e? Cam greuță! Arată bine! Oh, nu! A căzut și s-a spart! Ups! O porție prea mare! Ce înghețată să aleg? Să fie porcușorul! Atât de delicios! Și atât de drăguț! Și cum rămâne cu bunica? Wow! Exact ca în desenul meu! Are un gust chiar mai bun decât mi-am imaginat! Bunico, asta e cu siguranță o victorie! Da! Ține asta, Tina! Nu te supăra, Ben! Și acum vreau bezele! Drăguț, așa-i? Din nou ceva de neînțeles! Dar cu siguranță am ceva în cartea mea de rețete! Plăcintă, omletă... Cred că am nevoie de ciocolată. Și, desigur, de bezele. Voi așeza primul strat de ciocolată, iar deasupra unul de bezele. Am nevoie de un pachet întreg. Și acum am nevoie de un cuptor. Oh, nu! Ce? Oh, Ben, mulțumesc! M-ai salvat pe mine și pe desertul meu? Voi fi mai atentă. Voi pune tava la cuptor. Trebuie să aștept. Ce să fac? Exact. O să mă uit la serialul meu preferat. Ce să fac cu bezelele? Am o idee! Acum o să fac un iepure din ele. Și voi desena ochii și gura. Perfecțiune curată! O să gătesc singură totul. O să amestec gelatina cu zahărul și apa și le voi amesteca bine. Voi trage amestecul într-o seringă și îl voi turna în interiorul paielor. Ce culoare să aleg? Roșu. Îl adaug bezelelor mele lichide rămase și amestec din nou. Culoarea e perfectă. Iar acum voi folosi din nou seringa.
Avem bezele împletite handmade. Rămâne să le strângem într-o singură frânghie. Uite așa. Perfecțiune! Ce-i asta? Tina rotește bezelele într-un melc? Păi, cred că pot gusta. Oh, nu am reușit. Spirala perfectă. Apropo, unde e bunica? Oh, ce serial tragic! Nu mai pot privi. Dar bezelele mele sunt gata. E timpul să îi le ducem lui Paige. Ce miros! Wow! Ce iepurași drăguți! Ce plăcintă interesantă! Și ce spirală grozavă! Voi începe cu ea! E atât de mare! Delicioasă! Și acum plăcinta bunicii. Wow, sunt atât de lipicioase! Și se potrivesc atât de bine cu ciocolata! Bunico, e foarte gustos! Îmi place! Oh, ce iepurași drăguți! Atât de mici, atât de delicioși! Așa e! Ben, de data asta victoria e a ta! Pentru drăgălășenie! Oh, da! Am câștigat! Nu poți rezista drăgălășeniei!